Salut! Eu sunt Vlad, de la Romanian Air Gunner. Astăzi m-am gândit să vă vorbesc puțin despre coeficientul balistic. Nu o să intrăm în detalii prea mari, matematice, fizice, ci o să ne rezumăm strict la părțile esențiale pe care consider eu că ar trebui să le știm fiecare despre coeficientul balistic. Ce este coeficientul balistic? Înainte să dăm o definiție concretă a coeficientului balistic, haideți să vedem prima dată ce este balistica. Balistica este de două feluri, balistică internă și balistică externă. Balistica internă se referă la toate procesele care se întâmplă în momentul tragerii în interiorul țevii. După ce proiectilul a părăsit țeava și până în momentul în care acesta se oprește, este balistică externă. Ce este coeficientul balistic? Coeficientul balistic este o caracteristică a unui proiectil care măsoară eficiența acestuia la tăierea aerului. Evident, această caracteristică ține de balistica externă. Cum se notează și ce valoare are acest coeficient balistic? O să-l vedem notat deseori cu BC, vine din engleză de la Ballistic Coefficient și valorile lui sunt cuprinse între 0 și 1. 0 fiind cea mai mică valoare și 1 cea mai mare valoare. Nu o să le atingi niciodată. Vei fi undeva între. Vă arăt aici pe ecran două exemple pentru a vă face o idee. De exemplu, pentru GSB Exact Heavy avem un coeficient balistic de 0,033. Cum influențează coeficientul balistic mișcarea proiectilului? Păi, destul de simplu. După cum am spus anterior, cu cât coeficientul balistic este mai mare, cu atât proiectilul are o eficiență mai mare în tăierea aerului. Un coeficient balistic mai mare înseamnă mai puțină frecare cu aerul și mai multă energie cărată mai departe. Proiectilul își va păstra viteza pentru o distanță mult mai mare și odată cu viteza își va păstra și energia. Deci vei duce energie mai multă la o distanță mai mare, cu un coeficient balistic mai mare. Ce proprietăți ale proiectilului influențează coeficientul balistic? Păi, masa, forma, densitatea și dimensiunea. Acestea patru influențează coeficientul balistic. Mai jos v-am prezentat pentru doritori două dintre formulele cu care se poate calcula acest coeficient balistic. Haideți să luăm un exemplu concret. Să presupunem că avem două sfere, ambele cu diametrul de 4 cm, dar o sferă este făcută din polistiren și una este metalică. Dacă vom arunca cele două sfere cu aceeași viteză, care credeți că va merge mai departe? Evident, sfera metalică, deoarece masa îi creează un coeficient balistic mai mare și automat o eficiență mai mare la tăierea aerului. Mai jos veți găsi câteva dintre cele mai cunoscute proiectile pe care cei cu aer comprimat le folosesc împreună cu coeficientul balistic al acestora. Haideți să discutăm niște argumente pro și contra pentru folosirea unui proiectil cu un coeficient balistic mare. La secțiunea de pro, el aș pune pe următoarele: distanță mai mare de tragere, cădere mai mică a proiectilului, energie mai mare a proiectilului dusă la distanțe mai mari și influența vântului este mult mai scăzută. Pe de altă parte, la secțiunea de contra, aș zice că energie mai mare la distanțe mai mari este o chestie destul de riscantă, pentru că riscul pentru un accident grav este mai mare. La contra, bineînțeles, avem și costul și da, când tragi cu un proiectil cu un coeficient balistic mare, trebuie să ai grijă să nu cumva să obții o trecere completă prin țintă și proiectilul se va duce mai departe. Cam atât pentru astăzi, dragi prieteni, sper că v-a plăcut prezentarea. Nu uitați să dați un subscribe, un like, dacă vreți și un share și până data viitoare, toate cele bune. Salut!